Salutare băieți și bine v-am regăsit la un nou episod de 5M. Suntem pe serverul OneTap România Roleplay. Vă aștept și pe voi aici dacă vreți să ne jucăm împreună. Găsiți în descriere IP-ul să intrați pe cel mai șmecher server de 5M. Hâți. Hai să vedem ce putem face în episodul de astăzi. Filmez acest episod destul de târziu pentru voi și... nu mi-am mai, îl filmez de pe PC-ul de gaming gen și nu mi-am mai conectat și webcam-ul și toate nebunile, e foarte întuneric, iar webcam-ul se vede destul de urât când este întuneric, dar sper să, cum asta nu vă deranjeze foarte tare dacă nu avem, ce se întâmplă pe aici, frate, ce se întâmplă pe aici? Am înțeles, încă se... Bă, mă, aici! Mar! Alo, alo! Mă jefuiește! Domnul polițist! Mă jefuiește! Mă jefuiește, domnul! Cine te jefuiește, mă? El! Uite, mă sunt... Dar cine ai pas semănați așa între voi? Sunteți frați? Nu! Alo! Da, te aud! Uite, deci eu sunt Uber. Și eram acolo la rețetele de poliție. Mamă, ce față au. Și m-a rugat dacă pot să-l aduc până aici. Și mi-a vrut să-mi dă bani. Mă, băiatule, dar ce-s cu coșurile pe fața asta ta, mă? N-ai făcut și tu dragoste până acum deloc? Hai, mă, domnul polițist, nu vă luați așa de mine. Aici este un caz foarte serios. Ia povestiți-mi despre ce, că eu încerc să vă ajut. Ia povestiți-mi. Ok. Domnul ăla care semăna foarte tare cu mine, era la sete de poliție și eu s-a urcat la mine în mașină și m-a rugat să-l aduc până aici. Și am spus, ai grijă că sunt Uber și acum nu vrea să-mi dea banii. I-am cerut 200 de lei și nu vrea. Păi da, dar cu ce mașină ați venit? Uitați-vă, cu acel Volkswagen de acolo. Care Volkswagen? Că nu văd niciunul. Ăla alb de acolo, de la parcare. E mașina dumneavoastră aia? Domnilor polițiști, da. Vedeți că un băiat a pus hitman-ul pe dumneavoastră. Doar v-am spus că am auzit. Ce se întâmplă aici, domnilor? Băi, eliberați zona de aici dacă n-aveți treaba, haideți. Să dă gogoși aici. Domnul, vă rog frumos să veniți cu mine. Mâinile sus, toți mâinile sus. Toți trei, mâinile sus, mâinile sus. Nu șeful, toată lumea mâinile sus. Intrați toți în bancă, vă rog frumos, intrați toți. Ne. Toți în bancă, toți în bancă. Nu. Polițist, că te ajut eu. Scuteți pistolele. Mai tu de ce ai armă, mă, ești polițist? Da, sub acoperiș. Aoleu, ce face cu armă aia, colegă? Moară, mamă, dacă mi-o iei. Aoleu, încătușează și ea eu. Să moară, mamă, dacă o să vă omor pe toți unul câte unul. Colegul, să vă ajut după ce colegul, vă ajut. Cum facem? Cum facem colegul cu asta? La ăla trebuie să-i luăm armele. Da, dar prima oară trebuie să ne scurcăm cu domnul ăsta de oameni, să pe voi vedeți toți. Să nu vină din față. Domnul, colegul, nu trage, nu trage. Ia, toți în genunchi, toți în genunchi. Dacă mișc cu unul, sunteți morți. Am doi sniperi pe voi. Gata, domnule. Hai, hai și voi trei. Gata, am. Domnule, dai mă pup cu ăsta. Nu vreau. Colegii, suntem amenințați cu arma. Colegii, veniți aici la bancă, la frecă. Care e la care au vorbit cu colegii? Nimeni. Hă, colegul spate la frecă. Ia stai, bă, puțin. Ia să văd ce-i tu la tine. Ajutor! Bamă, n-am buzunar, ți-au telefon căscuță. Ajutor! Bamă, n-am buzunar, ți-au telefon căscuță. Telefon căscuță. Telefon căscuță. Oricum nu-i spun. Mă vreau să vă întreb pe toți, faceți parte vreunul dintre voi în afară de Gabor dintr-o organizație? Nu. Sigur? Da. E sigur, da? Ce, domnul? Sigur, sigur. Ce-a spus? Tu! Ridică din picioare. Eu, nu? A, stai, domnul, că am greșit. Stai, culcat. Vino după mine. Armă, scoate. Mâinile sus! Am înțeles. Măi, cum am murit, mă, nu mai vino trageți, mă, atâta violență. Hai, vino. Bă,
Colegul să chemă salvare, să-l ajut, că uite, e rănit. Nu, violență e cuvântul meu mic, domnule. Domnul Violență, dar ce se întâmplă, domnule? Ce aveți cu mine? Stați puțin, stați pe loc, ca să vă leg, că am auzit că sunteți o persoană foarte, foarte periculoasă. Am înțeles. Hai, veniți după mine. Lasă arba, spătirul tu, lasă arba! Hai, tă, bine? Hai, după mine. Eu în locul lui trăgeam direct. Dacă un polițist este amenințat... Îmi dau... Dați un pic, domnule. Băieți, încă sunt probleme cu server, după cum puteți vedea. Tocmai de aceea nici nu... Nu am făcut live aseară. Cam răgușit așa. Pentru că se flodează serverul, nu știu exact. Sper să se rezolve. Sper să se rezolve în curând. Nu prea merge să faci live, vedeți și voi. Am încercat să fac un episod, dar... Adică încercăm să facem un episod, dar sunt ceva probleme cu... Vino. Unde? Stai puțin. Ajutor. Băi, oprește, hai, mâinile sus. Hai mă, băiatule, încătușează că e periculos, Nu, nu, stai pe loc, am spus o calma pe tine. Colegi, am nevoie de oameni aici, fără frumos, rapila fleca. Ajutați-mă, vedeți că au omorât doi oameni. Te-am luat ca telefonul tot. Doi oameni au omorât. Domnul polițist, stai să vă ajut, să vă... veniți mai încoa să vă dau căștile. Nu crești. What? De ce trebuia să iau creș? Nu creș, bă băieți, bă nu creș. Suntem din nou. They see me rolling. They hating. E prima dată, gen, când iau și eu crash. De obicei nu prea am crash, dar uite că de data asta am luat și eu crash. Eram și cu cătușele. Cred că s-ar putea să-mi dea și rollback. Sigur. Sper că până mâine, adică astă seară, când ajung acasă de la muncă, sper să fie server ok, să putem să facem un live corespunzător. Pentru că tocmai de asta nu am făcut live aseară. Pentru că știam că sunt problemele astea, tot cade serverul din 5 în 5 minute. Intrăm și încercăm să continuăm roleplay-ul. Yeah. Nu-mi dau ăla, frate, să-mi aleg caracterul din nou. Na. Îți mă spawnează drept în centrul orașului. Vezi că mă dă cu tatuaje pe mine, cu nebunii. Bă, au murit polițiștii, mă? Ăla, cu Duster-ul. Unde? Stai că nu văd. Aolea, dacă mă dă polițist, mă iau ăștia direct, nu mă dă polițist. Bun, vreau și să vă dă, aveți o filmare cumva? Nu să mă îmbrac un polițist. Vreau și o mașină, băieți, și mă duc repede să mă îmbrac un polițist. Mă îmbrac în polițist, mă îmbrac în polițist. Eu mă duc să mă bat cu lumea. Care-i lagul? Aici, dacă stau aici, ar fi trebuit să-mi dea ăla, să-mi aleg, mă, de ce mă aleg? Main, at the main, vin aici. Pe caracterul meu, băi, să știe toată lumea, tatuaje pe el nebunii și pata asta pe ochi.
naiba, nu pot să trec. Să vedem aici, pot în partea salată? Aici pot, adică nu pot, frate. Ani, astea vezi nu funcționează, mă, am înțeles. Deci astea vezi nu merg. Am înțeles. Hai mă, hai mă, hai mă. Deci nu merge, mă, băieți. Încercăm să ne, dacă reușim să facem un roleplay așa ceva. Că nu, hai. Să fiu un polițist în timpul liber. Mă, ia stai mă pe loc, mă. Să-l oprim pe ăsta, mă, băi, să vedem ce face ăsta, de ce fuge el așa, de ce se grăbește. Oare mă face când ne dă drumul la viteză? Că și-a dat și el meu. Bă, dar tot timpul ăștia pleacă, hai, hai. Hai că prinde și ăsta al meu, prinde și ăsta al meu, nu se lasă, ia uite-le, ia uite-le. 450 a spus. Oi, băgă-mi ea și pixul. Unde mă duce ăsta, mă, băieți? Bă, unde l-am pierdut, mă? L-am pierdut? Lăsa strica mașina, băieți. Să stăm noi ascuns până vine el aici lângă mașina să vadă ce se întâmplă. Ascuns aici, băieți. El o să vină de acolo să zică, mă, de ce nu vine ăla, mă? Ia, nu-i nicio mișcare, ia să mă lăsă. Și o să vină aici să vadă. Să vadă ce se întâmplă de nu ies la el sau ceva, știți? Hai, mă, vină jos, mă, odată, mă, că pierd eu răbdare. Am ascuns într-o fi să nu mă vadă nimeni și l-aștept aici. Sper să nu mă moare el, gen. A plecat, mă, ce-a făcut, mă, frate, mă? Să mergem acasă la noi. Hicălistă de meș. Hai mă, pute mă. Cred că mai pornește, băieți. Haide bă! Cobor aici, băieți, la stradă. Facem un autostop ceva, o mătlină, îmi făcăresc, poate trece cineva și ne ia și pe noi. Chiar dacă nu prea cred că oprește lumea așa, nu știu. Voi opriți, de exemplu, dacă treceți pe aici și vedeți pe cineva că ridică mâinile sus, opriți la el să-l luați? Ce se aude, mă, așa, pietriș? Să mă duc și eu să stau cumva pe mijloc.
Așteptăm să vedem dacă vine cineva pe aici. Salut. O să spun întrebare. Eu nu am acceptat din greșeală, dar dacă vrei să mă întrebi ceva, poți să mă întrebi. De unde poți să iau armură, că suntem mafioți? Păi, armură. Păi vă, că ai pe tine. Nu, dar de unde poți să cumpăr, că ne-o dat și nouă un om. Nu știi. Păi, din ce am văzut eu, cei din mafia Casa de Papel au acolo armură. Salut! Noi n-avem. Salut, păi, cred că trebuie să vă cumpărați, să nebuni. Nu știu cum e. Aveți sniper la mafie? Sniper aveți? Băi, pericol! Da, domnul, vă aud. Poți să-mi dai și mie niște arme, te rog? Vă rog eu din tot sufletul meu. Băi, pericol! Așa că mie nu mai merge ăsta, mă, tot îmi apare connection întărat. Te interesează să intre la noi în mafie? Cum se numește mafia voastră? Mafia rusă. Suntem băieți de treabă. Dar dăm rusă. Șafuri. Rusă știți? Dă-mi șafuri cu succes. Rusă, știți rusă? Așa. Înțeles. Scablie. Dacă mi-a picat iarăși, bă, băieți. Da, mă, băieți, cam ăsta e episodul de astăzi. Știu că n-a fost cel mai tare episod. Știu că n-a fost cel mai șmecher. Dar v-am zis, sunt ceva probleme cu serverul și nu... Na, vedeți și voi că se întâmplă treaba asta. Poate ați zis că de ce n-am făcut live aseară, dar nu sunt ceva probleme. Am vorbit cu ownerul și mi-a spus că ar trebui să intru pe Discord, că sunt mai multe de discutat și nu prea am avut timp. Dar știu în mare parte că serverul este flodat foarte mult. Și că se așteaptă un răspuns de la firma de hosting. Sper să se rezolve până diseară și să ne întâlnim diseară la un live. V-am pupat pe toți, să aveți o zi frumoasă și weekend plăcut. Pa!